Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată, ca de obicei, să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea și ultima perioadă a lunii mai, săptămâna cuprinsă între 25 până pe 31 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi, dar desigur trebuie să țineți cont și de faptul că este totuși o lectură general colectivă. Așa că luați decât ceea ce rezonează cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici, care mă susțineți prin comentarii, gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Și desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele, mai ales dacă activați și acel clopoțel care vă va trimite notificări atunci când eu fac lecturi noi. Desigur, nu uitați, pentru susținere folosiți-vă de cele două instrumente destul de importante de like și de hype. Aceste instrumente, prin folosirea lor, voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de conținutul pe care eu îl public aici pe canal. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră în această ultimă săptămână de mai. Și avem ultimul pătrar de pământ, avem noi începuturi, dar nu oricum. Noi începuturi în care comunicarea sinceră, matură, asumată, exprimarea clară a ceea ce voi gândiți, a ceea ce voi simțiți sau a unor decizii pe care vreți să le luați, felul în care veți spune poate un adevăr într-un mod cât mai asumat, cât mai responsabil, cât mai echilibrat, mai ales în ce ține de relații, fie ele amoroase sau sociale. Toate aceste lucruri și asumarea, poate unui adevăr, asumarea unei situații poate aduce comunicări, dialoguri mult mai clare, mult mai mature și chiar ar putea să vă facă să puneți anumite limite sănătoase dacă n-ați făcut-o până acum. Ideea care este că voi sunteți poate prinși, nu știu, într-o situație în care a fost construită de ceva vreme și care parcă simțiți voi că începe să-și cam pierdă stabilitatea. Și sunteți conștienți că în felul acesta nu se mai poate continua, sau cel puțin se poate continua, dar nu sub această formă. Așa că e nevoie de această schimbare, e nevoie de acest proces, e nevoie ca ceva să se destrame, da? Ca să poată începe altceva nou sau să se poată aplica cel puțin niște mici îmbunătățiri. Tocmai de aceea sunteți dispuși să aveți acest dialog într-un mod cât mai sincer, cât mai real și cât mai asumat. Ce este aici interesant? Că l-avem pe Venus. Asta spun că e posibil să fie pe parte de relații, în care tu poate, dragă personaj din Taur, vrei să spui, dom'le, mie asta îmi place, eu asta vreau, de asta am nevoie, dar desigur îl avem și pe Mercur al nostru, deci tendința către dialog, către comunicare. Vreți să comunicați acest lucru. Simțiți voi că este momentul să o faceți vis-a-vis de, în mare parte vis-a-vis de o anumită relație. Acum că ea poate să fie sentimentală sau profesională sau pur și simplu socială vis-a-vis de familie. Aici voi decideți. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din
Taur în săptămâna 25-31 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. M-a omorât polenul ăsta. Uf! În zona unde sunt eu aici avem chiar cantități mari de polen, avem și avertizmente. Bun, deci avem așa, nebunul, 4 de monede, 9 de cupe, soarele, ce-i singurei, ce de optimism aici și energie bună. Dragilor, cred că ce este important de știut vine mai mult pe partea muncii și pentru cei care sunteți singuri. Asta nu înseamnă că ceilalți nu au niciun fel de importanță. Astea sunt domeniile unde eu văd ceva mișcări. Dar haideți să le clarificăm. Să le clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Taur, 4 de monede. Perioada 25-31 mai. Clarificăm 4 de monede. Păi cum să nu țineți de bănuți? Cum să nu țineți? Haideți să vedem. 9 de cupe. Clarificăm soarele. Ia să vedem. Clarificăm surpriza. Bun. Hai să vedem, dragii mei dragi. Dragilor, sunteți pe partea muncii, sunteți într-un proces de maturizare, adică și dacă vreți să începeți ceva nou, mai faceți voi cum o făceați înainte. Sunteți într-adevăr dispuși cu cartea Nebunul. Nu știu dacă aveți probabil și ca ascendent zodia Vărsător, poate cu atât mai mult. Dar pe partea muncii, voi tot încercați tot felul de joburi, tot felul de proiecte și le încercați fără teamă. Că poate, nu știu, începeți prin a face un voluntariat sau începeți într-un proiect total neobișnuit. Sunteți dispuși să încercați ce apare în domeniul ăsta al muncii, că participați la nu știu ce cursuri, la nu știu ce workshop-uri, de exemplu, pentru a învăța ceva complet diferit, că colaborați cu oameni noi, chiar dacă nu știți exact cum va ieși. Da? Sunteți deschiși către nou, sunteți deschiși către ce vă aduce expansiune în viață, care este nuanța importantă, de unde a plecat, pentru că voi sunteți un semn fix, voi nu vă mișcați așa dacă nu sunteți siguri. Ce v-a făcut acest 8 de monede? Chiar dacă aparent te poți afișa sau ești văzut de către ceilalți ca având așa o energie, ia uite cum se aruncă cu capul înainte Taurul, uite cum în spatele acestei imagini de suprafață avem un 8 de monede, o atenție la detalii. Lucrurile nu sunt atât de riscante pe cât par a fi sau pe cât se vede din exterior. De ce spun acest lucru? Pentru că nebunul alături de acest 8 de monede îmi vorbește de un început de maturizare. Nu mai faceți lucrurile ca până acum, fără să fiți atenți, fără să luați în calcul anumite informații, nu mai semnați contracte fără să citiți litera aia mică. Poate că unii dintre voi, cum să zic eu, începeți așa să vă puneți energia în practică, prin încercați să vă perfecționați, încercați să vedeți ce aduce rezultate. Poate vreți să faceți și o specializare, ceva ce n-ați făcut până acum. Cert este că lucrați foarte concentrat și foarte atenți. Și atunci acest început nu mai este chiar așa, cu energia aia nebunului pur, care, vai, dar nu contează, eu mă arunc în gol.
O faceți un pic calculat și sunteți pe energia bună, da? Pe partea bănuților avem un 4 de monede. Dragilor, voi în această săptămână, nu știu, dacă o să vă ceară cineva ceva bani, cât de tare veți renunța la ei? Nu cred că o să o faceți. Și de ce spun acest lucru? Pentru că tocmai ce ați ieșit dintr-un 5 de monede, ați ieșit dintr-o perioadă destul de complicată din punct de vedere financiar, poate pierderi de bani sau lipsa banilor sau situații care v-au marcat din punctul ăsta de vedere financiar, că ați avut dificultăți financiare, cheltuieli neașteptate, poate și pierderi temporare, poate și, nu știu, o factură neașteptată sau pur și simplu această lipsă a resurselor v-au făcut să fiți atenți la cum gestionați banii. Da? La cum gestionați banii. Și în această săptămână cu 4 de monede, acum prioritatea voastră este pe economie, pe siguranță și pe protecția resurselor. Veți avea un control foarte strict asupra cheltuielilor și să știți că nu este o săptămână rea ca voi să vă consolidați un pic partea asta materială, care până la urmă e și pentru Zodia Taur în general este un interes destul de mare pe partea economică. Așa că nu știu eu cât de darnici o să fiți, cel puțin nu în această săptămână. Dar nu o spun în sensul rău, ci faptul că ți-ai învățat lecția. Atât și nimic mai mult. Pe partea relației avem un 9 de cupe care, ce să vezi, se clarifică cu un 9 de monede. Păi dacă există stabilitate financiară, atunci cu siguranță există și liniște în relație. Cel puțin, și nu o spun ca să jignesc pe nimeni, este o caracteristică a Zodiei Taur. Zodia Taur iubește confortul. El dacă are o mâncărică bună, dacă are un vinișor bun, pentru cine cui îi place, sau se simte într-un anumit confort, este fericit. Era, și fac aici o mică paranteză, era chiar un desen animat când eram și eu copil, cu un tăuraș, care în momentul în care toată lumea vrea să-l vadă, că el se bagă cu capul și în coride, uite că nu mi-am aminte cum se numea, și lui îi plăcea așa să stea lungit pe câmp, să miroasă flori, metaforic vorbind, cam așa, e o caracteristică a zodiei voastre și aici am închis paranteza. Voi, dragilor, cu acest 9 de cupe, simțiți că sau ați descoperit, poate în ultima perioadă, faptul că puteți să vă simțiți bogați. E adevărat că avem o stabilitate financiară aici, dar nu apare lipsa banilor. Există un anumit confort, să zicem, financiar, care nu trebuie neapărat să fie bogăție exagerată, dar bănuții suficienți în relația voastră vă ajută să trăiți într-un anumit confort. Da? Poate chiar să vă faceți, nu știu, mici plăceri. Dar în relația voastră, și asta este un lucru foarte important, cu acest 9 de cupe, de fapt îți dai seama că ai parte de o bogăție mult mai mare. 9 de cupe ne vorbește de o relație armonioasă, o relație în care simți o anumită satisfacție, simți o anumită bucurie, cu momente romantice, cu gesturi care arată că vă apreciați unul pe celălalt. Și este o săptămână, mie asta îmi transmit cărțile pentru cei care sunteți deja într-un cuplu în care voi chiar puteți celebra iubirea dintre voi, conexiunea dintre voi. Să aveți această satisfacție emoțională, această împlinire, această bucurie, dar, mare atenție, și recunoștință pentru ceea ce ai, pentru cel de lângă tine. Și adevărul este că putem fi bogați, câteodată spunem că bogăția se reduce decât la lucruri materiale, dragilor. Și vă spun din proprie experiență, bogăția
este de fapt să ai acea persoană lângă tine cu care să treci împreună peste orice și să mergeți înainte. Că poți să ai toți banii din lume, dar dacă e singur, poate nu mai, desigur, nu este o părere pur personală. Da? Cine o vrea să o ia în calcul o ia, cine nu, nu. Este un punct de vedere, să spunem așa, la nivel personal, dar care este extras cumva și din realitate. Atâta timp cât ești singur și poți să ai saci de bani și n-ai cu cine să împarți și n-ai cu cine să împarți un moment de bucurie, de râs, un moment de fericire. Să știți că fericirea nu este permanentă. Fericirea este pasageră și de multe ori ne costă foarte mult timp ca să putem să spunem cu adevărat că suntem fericiți. Și în momentul în care ai aceste două lucruri, îți dai seama de fapt, când ai o familie frumoasă, când ai o persoană dragă lângă tine care știi că te poți baza în cele mai dure momente din viață, de fapt ești cel mai bogat om. Este pur o părere personală și luați-o ca atare. Cei singurei, voi sunteți optimiști. De ce? Tocmai ați ieșit dintr-o relație posibil, tocmai ați lăsat în urmă ceva care nu vă mai trebuia, nu mai era pentru voi, că este o relație, că este, cum să spun eu, te-ai detașat de ea, te-ai detașat de oameni care nu-ți mai servesc, ai renunțat la o relație din trecut sau poate chiar ai renunțat la o anumită iluzie emoțională. Așa că te simți liber și neliniștit, cum era sloganul, dar soarele în cazul de față, să știți că, în special pentru cei care aveți, cum am mai spus, lună, Venus sau poate chiar ascendentul în zodia Leu, în această situație voi vă simțiți bine cu voi înșivă, sunteți deschiși către relații noi, chiar puteți întâlni în această săptămână persoane optimiste, sincere, da? Sunteți în această energie de pozitivă, energie de optimism și de sunt deschis să înfrunt lumea. Surpriza pentru voi, dragilor, surpriza pentru voi vine cu acest 10 de spade. Vine ceva care nu o să vă cam placă, dar odată cu această surpriză să știți că se și termină. Este ceva care o să vă aducă o dezamăgire și o să vină foarte rapid și într-o manieră total neașteptată. Vine cu viteză mare, să spunem așa. Orică aflați voi vreo informație, o comunicare rapidă, vești, ceva, și nu o să vă placă. Ceea ce o să vi se spună nu o să vă placă, o să vă simțiți lezați, o să vă simțiți, cum să spun eu, adică nu vă va pica ușor și nici bine. Dar, paradoxal, va fi acel punct de la finalul unei fraze. Va fi acea eliberare, acea concluzie, acel ceva care va pune sfârșit unei situații pe care posibil trebuia să o încheiați de ceva vreme. Gândiți-vă la aceasta ca la o eliberare și la o concluzionare necesară, pentru că după această etapă începeți una nouă, mult mai curată, mult mai clară. Haideți să vedem și care este, aici apare această confesiune, dar și aceste începuturi, în aceeași surpriză. Comunicarea cu cineva. Haideți să vedem ce au de spus îngerii. Ce înger are un sfat pentru voi? Și l-avem pe Iezalel, care spune așa: este cineva cu care nu ai vorbit în ultima vreme sau te-ai cam împuns așa, ai avut ceva de împărțit? Este momentul să-i dai drumul, da, și să mergi înainte. Adică probabil cumva să nu mai insistați. Cred că mai pe scurt ar spune:
Dacă există cineva cu care voi ați avut tensiuni sau neînțelegeri, pentru că a venit momentul să te eliberezi de această energie și să mergi înainte. Acesta este mesajul îngerilor pentru voi și implicit pentru această săptămână. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, gândiți înalt, zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.